eu sunt Alex și aș vrea să vă prezint un tutorial despre cum să faceți un avion din Lego. Pentru început aveți nevoie de o piesă așa, vedeți? 3 bolduri aici, 3 bolduri aici, 4 bolduri aici, 2 bolduri aici, dar mai înalte, și 3 bolduri aici, 3 bolduri aici. O piesă de avion. Nu trebuie neapărat tatuajele. Eu le-am pus așa ca să fie mai frumos. Care să aibă 4 bolduri aici și să fie cam așa. Să arate. Un motor, ăsta o să fie motorul. Vedeți piesa aceasta? 2 bolduri. Și aici se poate băga, să zicem, uitați, piesa aceasta o băgăm aici. Dar nu o să facem așa ceva. O să facem altfel motorul. O piesă din aceasta. Una din aceasta. Care seamănă cu un motor, dar nu e motor, o să fie capota. Un scaun. Aveți nevoie de încă o piesă de avion așa, cu un gaură aici. Asta și asta trebuie să fie compatibile, o să se unească. Uitați așa. Ceva de gen. Vedeți? Și nu se mai vede gaura. Din cauza că pare piesa, partea asta aici, nu o să se mai vadă gaura. O să intre. O să se acopere. Și 2 aripi. Astea o să fie aripile. 3 bolduri și 3 bolduri. Și 2 bolduri aici, care să se miște. Vedeți? Și 2 o să avem nevoie. Eu o să fac albastru și roșu, deoarece eu o să fac un avion de poliție. Și ultima piesă de care nu aveți nevoie neapărat, eu o să o pun ca să fie mult mai frumos. Nu mult mai frumos, un pic mai frumos. O să o pun la vârf, o să vedeți, ultima. O să fie. Și acum haideți să începem să facem avionul. Luați prima piesă, aceasta, și luați scaunul. Și le uniți aici. Lângă boldurile astea ridicate, să vă rămână 2 în spate. Luați piesa de avion și o puneți aici. Vedeți? Pe ultimele bolduri, ăsta și ăsta, puneți piesa de avion. Asta. Acum luați aripa de avion și o puneți. Vedeți că aici sunt decât 2 bolduri, 2 bolduri. Le puneți în oricare parte, cu orice parte vreți. Eu o să-l pun cu partea asta. Mă scuzați, cu partea asta. Cu partea asta o să-l pun. Nu contează cum o să-l puneți. Important e să-l puneți. Așa. Îndreptați-l. Luați și cealaltă aripă. Fixați pe următoarele 2 bolduri. Aici. Mă scuzați-mă că sunt asta. Îndoiți un pic. Uitați. Ca să arate mai frumos. Îndoiți un pic. Nu foarte mult.
Așa. Luați piesa care seamănă cu un motor și o puneți, vedeți aceste 4 bolduri? Puneți această piesă pe cele 4 bolduri. Acum luați motorul acesta și o să-l puneți pe partea asta de aici. Uitați. Pe partea asta. Vedeți? Și cam așa să ne rămână. Acum o să luăm piesa aceasta și o să unim. Ca să vă fie mai ușor, scoateți motorul, luați piesa aceasta și o puneți fix în mijloc, vedeți? Uitați-vă aici. Vedeți? Așa, și îl îndreptați, că acum eu nu l-am pus drept, îl îndreptați pe partea aceasta. Și o uniți cum era pe aceste bolduri. Vedeți? Acum luați această piesă, tot de avion, și o uniți. Vedeți aceste 4 bolduri? Trebuie să se unească cu aceste 4 bolduri. Uitați. Vedeți? Sunt 2 aici și 2 aici. Găurile acestea mici. 1, 2, 1, 2, 4. Și trebuie să se unească cu... Așa, și ultima piesă, dacă vreți, eu o să pun, vedeți aici la mijloc, nu pe o gaură, nici pe alta, la mijloc, în mijloc. Așa. Ăsta este avionul nostru de poliție, vă aștept la următorul tutorial. Pa!